De la toată lumea, bine, ne-am regăsit cu unii care îi cunosc mai mult. Deci trebuie să citesc ăsta, nu? Da, da, da. Așa. Deci dau citire. Așa, încheierea de ședință, da, numărul 2309 din 2020. Pe rol se află soluționarea cererii formulate de către petentul biroului electoral de circumscripție numărul 58 Măgușești-Ilir, având ca obiect validare consilier. Procedura este legal îndeplinită fără citarea petentului. S-a făcut referatul cauzei de către grefie, care învederează instanții faptul că în dosarul cauzei prin compartimentul registratură s-au înaintat înscrisurile solicitate după care. În temeiul articolului 131 aliniat 1 raport la raportat la articolul 114 aliniat 1 din ordonanța de urgență numărul 57 în 2019, instanța se declară competentă și soluționeze prezenta cauză. Conform articolului 258 procedură civilă, se încuviințează proba cu înscrisurile depuse la dosar, constatând că au fost lămurite toate împrejurările de fapt, temeiul de drept ale cauzei, instanța declară dezbaterile închise, reținând cauza spre soluționare. Instanța, deliberând asupra prezentei cauze, constată următoarele. La data de 29 septembrie 2020, au fost înregistrate pe rolul judecătoriei Pașcani, sub numărul 4955 pe 866 din 2020, dosarul întocmit de biroul electoral de circumscripție numărul 58 Măgușești-Ilir, în vederea validării de către instanța mandatelor consilierilor locali aleși. La dosar au fost depuse până la închiderea dezbaterilor procesul verbal privind centralizarea voturilor din data de 27 septembrie 2020, procesele verbale privind stabilirea rezultatului votării pentru alegerea Consiliului Local al Comunei Măgușești-Ilir, întocmite în secțiile de votare a circumscripției, caziere judiciare, copii acte de identitate, dovezile înregistrării la autoritatea electorală permanentă a rapoartelor detaliate ale veniturilor și cheltuielilor electorale pentru partidele cărora li s-au atribuit mandate. Analizând înscrisurilor dosarului, instanța reține următoarele. La alegerile din data de 27 septembrie 2020, pentru Consiliul Local al Comunei Măgușești-Ilir, din numărul total de 1485 de voturi valabile exprimate, un număr de 534 de voturi a obținut Partidul Național Liberal, un număr de 370 de voturi a obținut Partidul Social Democrat, un număr de 347 de voturi a obținut Partidul Mișcarea Populară. Un număr de 131 de voturi a obținut Alianța USR Plus și un număr de 103 voturi a obținut Partidul Pro-România. Din procesul verbal privind centralizarea voturilor, constatarea rezultatului alegerilor și atribuirea mandatului pentru Consiliul Local alegerilor din data 27 septembrie 2020 au fost atribuite 5 mandate de consilier local Partidului Național Liberal, Ianale Gheorghe, Brumă Sorinela Manuela, Toma Lupu Sorinel, Dămoc la Orențiu și Matei Cristina. Un mandat de consilier local Partidului Mișcarea Populară Pârlea, deci trei mandate de consilier local Partidului Mișcarea Populară Pârlea Radu, Luca, Dorin și Grosu Adrian, trei mandate de consilier local Partidului Social Democrat Grozavu Daniel Vârcă, Lucian Iosif și Mocanu Constantin, un mandat de consilier local Partidului Pro-România Alexa Vasile și un mandat de consilier local Alianței USR Plus Samachiș Florin Gicu. Îmi trebuia ochelare ca să văd mai bine, de asta mai fac pauză. Verificând dosarele de candidatură înregistrate la judecătoria Pașcani sub numărul 172 pe 17 august 2020, PNL numărul 272 18 august 2020, PMP numărul 229 17 august 2020, PSD numărul 190 din aceeași dată, Partidul Pro-România
și numărul 220 în aceeași dată, Alianța USR, se constată că atribuirea mandatului în procesul verbal privind centralizarea voturilor, constatarea rezultatului alegerilor și atribuirea mandatelor pentru Consiliul Local la alegeri din data de 27 septembrie 2020 s-a făcut cu respectarea prevederilor articolului 100 alineat 22 din legea numărul 115 din 2015. Citez, atribuirea mandatelor se face de către birou electoral de circumscripție în ordinea înscrierii candidaților în listă și începe cu lista de candidați pentru care au fost exprimate cele mai multe voturi. Încheie citatul din articolul legii. În drept, potrivit articolului 114 din ordonanța de urgență 57 din 2019, articolul 1, citez, mandatele consilierilor locali declarați aleși sunt validate în cel mult 25 de zile de la data desfășurării alegerilor pentru autoritățile administrației publice locale de judecătoria în a cărei rază teritorială se află circumscripția electorală pentru care au avut loc alegeri în procedură necontencioasă prin încheiere pronunțată în Camera de Consiliu fără a fi aplicabilă procedura de regularizare a cererii. 2. Mandatul unui consilier local este validat dacă la data pronunțării încheierii Consiliului Local declarat ales îndeplinește cumulativ următoarele condiții. A. Are domiciliu pe teritoriul unității administrative teritoriale în care a fost ales, dovedit prin actul de identitate în copie. B. Nu și-a pierdut drepturile electorale, fapt dovedit prin cazierul judiciar. C. Nu și-a pierdut calitatea de membru al partidului politic pe lista căruia a fost ales, urmare a demisiei sau urmare a excluderii prin hotărârea definitivă a forului competent al partidului politic, ori prin hotărârea definitivă a unei instanțe judecătorești, fapt dovedit prin confirmările prevăzute la articolul 121 aliniatul 1 sau prin hotărârea definitivă a instanței judecătorești după caz. D. Mandatul funciar coordonator a depus raportul detaliat al veniturilor și financiar, pardon, coordonator a depus raportul detaliat al veniturilor și cheltuielilor electorale în conformitate cu prevederile legii privind finanțarea activității partidelor politice și a campaniilor electorale, fapt dovedit prin depunerea raportului în condițiile legii. C. Nu a renunțat la mandat în condiții articolului 115. F. Nu a fost ales prin fraudă electorală constatată în condițiile legii privind alegerea autorităților administrației publice locale, dovedită prin documentele privind rezultatele alegerilor înaintate de către biroul electoral de către circumscripția judecătoriei în a cărei rază teritorială se află circumscripția electorală pentru care au fost desfășurate alegerile. În ceea ce îi privește pe numiții Ianone Gheorghe, Brumă Sornela Manuela, Toma Lupu Sorinel, Dămoc Laurențu și Matei Cristina, aleși consilieri locali din partea PNL, Pârlea Radu, Luca Dorin și Grosu Adrian, aleși consilieri locali din partea PNP, Grozavă Daniel, Vârcă Lucian Iosif și Mocanu Constantin, aleși consilieri locali din partea PSD, Alexa Vasile, aleși consilieri locali din partea Pro-România și Samachis Florin Gicu, aleși consilieri locali din partea Alianței USR Plus. Constatăm că sunt de deplinite prevederile articolului 114 alineatul 2 din ordonanța de urgență numărul 57/2019, au fost depuse copii ale cărții de identitate, certificate de cazier judiciar, adeverinții care atestă că nu și-au pierdut calitatea de membru al partidului politic, pe lista căreia au fost aleși, mandatarul financiar coordonator a depus raportul detaliat al veniturilor și cheltuielilor electorale în conformitate cu prevederile legii privind funcționarea finanțarea activității partidelor politice și a campaniilor electorale, nu au renunțat la mandate și nu există indicii că alegerea acestora s-ar fi făcut prin fraudă electorală. Instanța va dispune validarea mandatelor acestora. Față de toate considerentele anteriori expuse, instanța urmează să admită cererea formulată de biroul electoral de circumscripție numărul 51-63, după cum urmează. Pentru aceste motive, în numele legii, dispune, admite cererea de validare introdusă de biroul electoral de circumscripție numărul 51-63, validează mandatul candidatului PNL Ianone Gheorghe în funcția de consilier local al Comunei Mogoșești, județul Iași, validează mandatul
mandatul candidatului PNL Brumăs Ornela Manuela în funcția de consilier local al Comunei Mogoșești, județul Iași, validează mandatul candidatului PNL Toma Lupu Sorinel în funcția de consilier local al Comunei Mogoșești, județul Iași, validează mandatul candidatului PNL Dămoc Laurențu în funcția de consilier local al Comunei Mogoșești, județul Iași, validează mandatul candidatului PNL Mastei Cristina în funcția de consilier local al Comunei Mogoșești, județul Iași, validează mandatul candidatului PMP Pârlea Radu în funcția de consilier local al Comunei Mogoșești, județul Iași, validează mandatul candidatului PMP Luca Dorin în funcția de consilier local al Comunei Mogoșești, județul Iași, validează mandatul candidatului PMP Grosu Adrian în funcția de consilier local al Comunei Mogoșești, județul Iași, validează mandatul candidatului PSD Rozavu Daniel în funcția de consilier local al Comunei Mogoșești, județul Iași, validează mandatul candidatului PSD Vârcă Lucian Losi în funcția de consilier local al Comunei Mogoșești, județul Iași, validează mandatul candidatului PSD Mocanu Constantin în funcția de consilier local al Comunei Mogoșești, județul Iași, validează mandatul candidatului Pro-România Alexa Vasile în funcția de consilier local al Comunei Mogoșești, județul Iași, validează mandatul candidatului Alianța USR Plus Samachiș Florin Gicu în funcția de consilier local al Comunei Mogoșești, județul Iași. Prezenta încheiere se va comunica de îndată prefectului, secretarul general al Comunei Mogoșești. Cu drept de apel pentru cei interesați în termen de 3 zile de la comunicare, conform dispoziției articolul 114 aliniat 6 din ordonanța de urgență 57 din 2019, soluționată în Camera de Consiliu, pronunțată prin punerea soluției la dispoziția părților, prin mijlocirea grefei instanței, astăzi, 15 octombrie 2020, semnează președinte Dan Marius Armașu, grefier Carina Leleu. Domnul președinte, vom supune proiectul de lege. La primul punct de punere a jurământului de către consilierii declarați aleși, ale căror mandate au fost validate de judecătorie. 2. Depunerea jurământului de către domnul primar. Dacă până la data ceremoniei de constituire a Consiliului Local a fost validat de judecătorie. Ambele cuvinte, dar sunt validate. Deci, de acum, domnul președinte, doar un moment. Înainte de depunerea jurământului, ne ridicăm cu toții în picioare, vom asculta imnul național al României.
Doamnă, mai stăm mai încă sau să vă rog? În ordinea în care citesc eu de pe listă, vă rog să veniți să depuneți jurământul. Ianuele Gheorghe. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Mocoșești-Siret. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Domnul Ianuel, veniți pe aici, ce trebuie semnatul la dumneavoastră, unul la dumneavoastră. Brumă Sărânela, Manuela. Jur să respect Constituțiile și, țării, și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterea și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Mogoșești-Siret. Așa să ne ajute Dumnezeu. Toma Lupu Sornel. Deci jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Mogoșești-Siret. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Dămoc Laurențiu. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorului comunii Mogoșești-Siret. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Maftei Cristina. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunii Mogoșești-Siret. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Pârlea Radu. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Mogoșești-Siret. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Luca Dorin. Să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Mogoșești-Siret, așa să ne ajute Dumnezeu. Grosu Adrian. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Mogoșești-Siret. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Grozavu Daniel. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Mogoșești-Siret. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Vlad
Vârcă Lucia Iosif. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Mogoșești Siret. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Mocanu Constantin. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Mogoșești Siret. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Alexa Vasile. Să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru bine locuitorilor comunii Mogoșești Siret. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Samăcheș Florin Gicu. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele comunei Mogoșești Siret. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Comunicarea încheierii finală, Camera Consiliului Civil, numărul 2238 din 2020, din data de 8-9 octombrie 2020. De către judecătoria Pașcani. Judecătoria Pașcani, județul Iași, civil, ședința Camerei de Consiliu din 9 octombrie 2020, instanța constituită din președinte Stavarachea Andreea Irina, grefier Usache Luminița, încheierea numărul 2238. Pe rol fiind judecarea cauzei civile promovată de petentul Biroul Electoral de Circumscripție numărul 58 Mogoșești Siret, având ca obiect validare primară. Soluționarea cererii s-a făcut în Camera de Consiliu fără citare. Procedura legală îndeplinită. S-a făcut referatul cauzei de către grefie care învederează faptul că au fost depuse înscrisuri de către Butnariu Damian privind depunerea raportului detaliat la veniturile și cheltuielile electorale la autoritatea electorală permanentă, după care instanța, considerând că au fost lămurite toate împrejurările de fapt și temeiurile de drept ale cauzei, declară dezbaterile închise, reținând cauza spre soluționare. Instanța, prin cererea realizată pe rolul acestei instanțe la data de 29 septembrie, sub numărul 4954,
pe 866 din 2020, Biroul Electoral de Circumscripție, numărul 58, Mugușin Sirien, județul Iași, a solicitat validarea candidatului Budnariu Damian în funcția de primar al comunei Mugușin Sirien, județul Iași. S-a depus dosarul privind rezultatele alegerilor pentru funcția de primar al comunei Mugușin Sirien, cuprinzând procesele verbale ale secțiilor de votare și centralizatorul pentru alegerea primarului. Analizând actele dosarului, instanța constată cererea întemeiată și urmează a o admite pentru următoarele considerente. Conform articolului 103 din legea 115/2015, 1. Biroul electoral de circumscripție comunală, orășenească, municipală, directoră a municipiului București și de circumscripție județeană, respectiv a municipiului București, încheie separat către un proces verbal pentru Consiliul Local, pentru Consiliul General al municipiului București, ori pentru Consiliul Județean, după caz, respectiv pentru primar, precum pentru primarul general al municipiului București, ori pentru președintele Consiliului Județean, după caz, privind toate operațiunile electorale, centralizarea voturilor, constatarea rezultatelor alegerilor și atribuirea mandatelor. Procesul verbal cuprinde numărul total al alegătorilor prevăzuți în listele electorale, deci în circumscripția electorală, punctul A egal cu punctul A1 plus punctul 2A2 plus punctul A3 plus punctul A4, din care numărul total al alegătorilor potrivit listelor electorale permanente, numărul total al alegătorilor potrivit copiilor de pe liste electorale complementare, numărul total al alegătorilor potrivit listelor electorale suplimentare, numărul total al alegătorilor, în cazul cărora s-a folosit urna specială, numărul total al alegătorilor care s-a prezentat la urne, înscriși la listele electorale din circumscripția electorală, din care numărul total al alegătorilor care s-a prezentat la urne, înscriși în listele electorale permanente, numărul total al alegătorilor care s-a prezentat la urne, înscriși în copiile de pe listele electorale complementare, numărul total al alegătorilor care s-au prezentat la urne, înscriși în listele electorale suplimentare, numărul total al voturilor valabile exprimate, la punctul G, numărul total al voturilor nule, numărul buletinului de vot primite, numărul buletinului de vot neînțivințate și anulate, numărul total al voturilor valabil exprimate. În numele și prenumele candidaților, aleși pentru Consiliul Local, respectiv Consiliul Județean și Consiliul General al Municipiului București, partidul politic, alianța politică sau alianța electorală, care i-a propus, respectiv menționează de candidat independent. Numele și prenumele primarului. Procesele verbale se întocmesc în două exemplare și se semnează de către președinte și ceilalți membri ai biroului electoral de circumscripție și poartă ștampila acestuia. Lipsa semnăturii unor membri ai biroului electoral de circumscripție nu are nicio influență asupra validității procesului verbal. Președintele menționează motivele care au împiedicat semnarea. Un exemplar a procesului verbal pentru Consiliul Local și pentru primar, după caz, împreună cu întâmpinările, contestații și procese verbale primite la birourile electorale ai secțiilor de votare, formând câte un dosar sigilat și semnat de președinte de membrii biroului electoral de circumscripție, se înaintează sub paza personalului structurilor Ministerului Afacerilor Interne, în cel mai fază 8 de ore, la judecătoria în a care rază teritorială se află circumscripția electorală pentru care au avut loc alegeri, iar pentru Consiliul Județean, la tribunalul în care au raza teritorială. Potrivit articolul 49 din Ordonanța de Urgență 57 din 2009, validarea alegerii primarului. Mandatul primarului declarat ales este validat în termen de 20 de zile de la data desfășurării alegerilor de către judecătoria a cărei rază teritorială se află circumscripția electorală pentru care au avut loc alegeri, în procedură necontencioasă. Validarea se realizează la judecătorie după depunerea raportului detaliat al veniturilor și cheltuielilor electorale potrivit legii privind finanțarea partidelor politice a campaniilor electorale. Invalidarea alegerii primare se poate pronunța în cazul în care se constată, potrivit legii, privind alegerea autorităților administrației publice locale, încălcarea condițiilor de eligibilitate sau dacă alegerea acestea s-a făcut prin fraudă electorală. Încheierea judecătoriei privind validarea sau, după caz, invalidarea alegerii primarului se comunică de îndată prefectului și secretarul general al unității
administrative teritoriale. În termen de 2 zile de la aducerea la cunoștință publică, cei interesați pot formula apel împotriva încheierii judecătoriei de validare sau invalidare a alegerii primarului la tribunal. Apelul se soluționează de tribunal în termen de 5 zile de la sesizare. Pronunțarea încheierii judecătoriei, respectiv pronunțarea hotărârii tribunalului, se poate amâna o singură dată, cel mult 24 de ore, iar termenul pentru motivarea încheierii respectiv a hotărârii, deci cel mult 48 de ore de la pronunțare. Rezultatul validării sau invalidării a legii primare se prezintă în prima ședință privind ceremonia de constituire sau, după caz, într-o ședință extraordinară cu Consiliul Local. În caz de invalidare a legii primarului, Guvernul, la propunerea autorităților cu atribuții în organizarea alegerilor locale, pe baza solicitării prefect, stabilește data alegerilor. Conform articolului 47 din legea 334 din 2006, punctul 1, în termen de 15 zile de la data desfășurării alegerilor, mandatarii financiari coordonatori sunt obligați să depună la autoritatea electorală permanentă rapoartele detaliate ale venitului și cheltuielilor electorale ale partidelor politice. 2. Autoritatea electorală permanentă asigură aducerea cunoștință publică a listei partidelor politice, alianțelor politice, rapoartele prevăzute de alianța 1 și 2, precum și cuantum datorii înregistrate ca urmare a campaniei electorale, se publică la autoritatea electorală permanentă. În situația în care la data depunerii raportului detaliat de venituri și cheltuieli electorale, candidații independenți sau partidele politice înregistrează datorii, aceștia au obligația să raporteze trimestrial autorității electorale permanente. Candidaților declarați aleși nu li se pot valida mandatele dacă raportul detaliat al veniturilor și cheltuielilor electorale pentru fiecare partid sau candidat independent nu a fost depus în condițiile legii. Potrivit articolului 4, legea 115-2015, au dreptul, aliniatul 1, au dreptul de a fi aleși consilieri primari sau președinți ai Consiliului Județenei, cetățenii cu drept de vot care au împlinit până în ziua alegerilor, inclusiv vârsta de cel puțin 23 de ani, adică dacă nu le este interzis asocierea în partide politice potrivit articolului 41 din Constituția României. Pot candida numai persoane care au domiciliu pe teritoriul unității administrative în care să fie alese. La sectoare, conform numărul 5 din legea 115-2005, cetățenii Uniunii Europene care au domiciliu sau reședință în România au dreptul de a alege și de a fi aleși în aceleași condiții ca și cetățenii români. Cetățenii Uniunii Europene au dreptul de a fi aleși în funcția de consilier local și consilier județean, primar sau președinte al Consiliului Județean. În sensul prezentei legi, prin cetățenii Uniunii Europene se înțelege cetățenii statelor membre ale Uniunii Europene, altele decât România. Potrivit articolului 6 din legea 115/2015, articolul 1, nu pot alege debilii sau alienații mental puși sub interdicție. B. Persoanele cărora li s-a interzis exercitarea dreptului de a alege pe durata stabilită prin hotărâri judecătorească definitivă. Nu pot fi aleși. Cetățenii care fac parte din categorii prevăzute articolului 40 alineatul 3 din Constituția României nepublicate. Persoanele care fac parte din categoriile prevăzute alineatul 1, precum și persoanele cărora li s-a interzis prin hotărâri judecătorească definitivă exercitarea dreptului de a fi ales în autorități publice sau în orice alte funcții publice. Instanța. Deține că procesul verbal privind centralizarea votului este în conformitate cu procesul verbal al sectorului de votare din circunscripția electorală numărul 58. De asemenea, se constată că au fost respectate dispozițiile articolului 46 din legea 115-2015 și nu s-a dovedit că alegerea primarului s-a făcut prin fraudă electorală. Verificând constatarea rezultatului alegerii și atribuirea mandatului pentru funcția de primar și constatând îndeplinirea procedurii prevăzute de articolul 47 alineatul 1 din legea numărul 334/2006, raportul fiind depus la autoritatea electorală permanentă la data de 2 octombrie 2020 în baza articolului 149 alineatul 1 din ordonanța de urgență 57/2019, instanța urmează a admite cererea formulată. Pentru aceste motive, în numele legii, dispune, admite cererea de validare introdusă de Biroul Electoral de Circumscripție numărul 58 Vâlcești județul Iași, validează mandatul candidatului independent Butmariu Damian în funcția de primar al Comunei Măgoșești județul Iași, prezenta încheiere se va comunica de îndată prefectului și secretarul general al Comunei Măgoșești cu drept de apel care se depune la tribunalul Iași de către cei interesați în termen de 2 zile.
de la aducerea la cunoștință publică a prezenței, conform dispoziției articolului 49, alineatul 3 din ordonanța de urgență 57/2019. Soluționată în Camera de Consiliu, pronunțată în ședință publică azi 9 octombrie 2020, semnat indecifrabil, indecifrabil găfia. Continui să dau citire. Ședința Camerei de Consiliu din 9 octombrie 2020, instanța constituită din președinte Tavarache Andreea Irina și grefier Ursache Luminița, încheierea numărul 2238, pe rol fiind judecarea cauzei civile promovată de petentul Biroul Electoral de circumscritul 58 Mogoșețiri, având ca obiectiv validare primar. Nu-i dublu? E dublu. Da, pe nu. Așa, și procesul de domnul primar. Domnul primar Vud Mariu Damian, vă rugăm, poftiți la pupitru. Descartă-mi. Subsemnatul Butnariu Damian, primar declarat ales al Comunei Mogoșești-Siret, județul Iași, jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Mogoșești-Siret. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Astăzi, 26 octombrie 2020. Dacă dintre consilieri este cineva care vrea să ia cuvântul? Mai aveți? Ia să vedem. După depunerea anunțului de către consilierii locali, se constată următoarele. Numărul consilierilor locali stabiliți din ordinul prefectului județului Iași, numărul 92 din 31-3-2020, conform articolului 112 per 171 din codul administrativ 13. Numărul consilierilor locali validați de judecătoria Bașcani 13. Numărul consilierilor locali prezenți la ședință 13. Numărul consilierilor locali care au depus jurământul la ședința privind ceremonia de constituire a Consiliului Local al Comunei Mogoșești-Siret 13. Numărul de consilieri care au refuzat să depună jurământul la ședința privind ceremonia de constituire a Consiliului Local Mogoșești-Siret 0. Numărul consilierilor locali care absentează motivat, conform articolului 116 aliniatul 8 din codul administrativ 0. Numărul consilierilor locali care absentează nemotivat 0. Vă mulțumesc. Acum deci acum invit cine vrea să ia cuvântul dintre consilieri, invitați, domnul primar. Bună ziua, dragi colegi!
Astăzi este un moment unic pentru unii dintre dumneavoastră, aleși consilieri locali, eu validat din nou la funcția de primar. Stimați invitați, vreau să vă privesc pe toți, dar și pe fiecare în parte, ca să vă pot mulțumi pentru că m-ați investit să fiu un mandat în funcția de primar și să mă aflu încă o dată în această postură depunându-mi jurământul. Mai sunt două luni. Vom încheia acest an care ne-a încercat pe toți în egală măsură și sunt convins că îl vom depăși împreună. Așa cum am reușit să o facem mereu. Vreau să cred că anul 2021 ne va încărca de prosperitate. Dar vreau să vă mai cer răbdare. Și pentru acest an, pentru a-l încheia onorabil. Știți, când mai dădeam declarații vis-a-vis de investițiile făcute în comună, foloseam un termen pentru cei care îmi erau sprijin în buna desfășurare a activităților mele, însă, în timp, mi-am dat seama că acel termen vi se adresează dumneavoastră. Pentru că mi-ați arătat acest lucru, atât în momentele cruciale, cât și în cele în care toate lucrurile mergeau ca la carte. Probabil vă întrebați despre acel termen. Acel termen este echipa. Un cuvânt atât de simplu de rostit, dar cu atâta încărcătură în spatele lui. Da, voi sunteți echipa. Echipa mea, cea care m-a dojenit, care m-a ridicat, care m-a susținut, care m-a motivat, care a cerut, care mi-a bătut la ușă sau care mi-au bătut obrazul. Sunteți echipa care a pus umărul pentru ca Mogoșești-Siret să fie astăzi mândră comună. Mândra comună Mogoșești-Siret. Recunoștința mea se întoarce către cei de aici, de pe pământ, dar și în ceruri. Îi aduc slavă lui Dumnezeu pentru tot ce mi-a dat, dar și pentru faptul că ne-a întărit și ne-a lăsat să avem liberul arbitru în judecarea unui om, fiindcă și eu sunt aspru cu mine. Uneori. Și eu cer mai multe de la mine ca să vă pot oferi dumneavoastră. Ca să puteți fi convinși că locuiți într-o comună sigură, caldă, prosperă și plină de oxigenul pădurii care ne îmbrățișează pe toți. Despre familia mea, nu sunt norocos că am familia pe care o am, ci binecuvântat. Sunt umărul, gâtul, ochii, auzul și mirosul meu. Adică intuiția de care un om are mare nevoie. Am rămas totuși gura și pot vorbi în continuare, uneori neîncetat. Sunt un familist convins și cred în valorile familiei și totuși, din acest motiv m-am bucurat că în ziua alegerilor, înainte de a fi validat pentru un nou mandat, am fost martorul unei uniri. Unui cuplu de tineri. Le-am oficiat cununia și am văzut iubirea în ochii lor. Acelor doi oameni aflați la început de drum. Din păcate, nu totul este liniar în viață. Nu totul merge ca pe roate. Mai apar și probleme pe drumul nostru. Însă, mintea limpede pentru a găsi soluții, trebuie să o avem mereu. Tocmai de aceea vă reamintesc faptul că în continuare ușa primăriei este deschisă pentru toți cei care au întrebări sau se află în impas. Credeți-mă, orice problemă are soluționare, fie legală, fie morală, iar eu, sau mai bine dumneavoastră, m-ați repus în funcția pentru care vizează inclusiv acest aspect.
Poate printre dumneavoastră se află și ochii care mă privesc așa cum vor alții să fiu privit. Iar pentru asta vă spun tare și răspicat că voi rămâne un lider puternic. Un lider puternic chiar dacă a fost încercat, le-a depășit și nu a uitat drumul de care este și oamenii care este înconjurat. Credeți-mă, poate printre dumneavoastră se mai aud voci și la ora actuală. S-au scris multe despre mine, dar mai puțin despre munca mea. Dar prin votul acordat de dumneavoastră la aceste alegeri, am înțeles că măcar dumneavoastră nu faceți rabat de la calitate. Voi rămâne la fel de sincer cu dumneavoastră. Vă voi lăuda la fel de tare cu investițiile pe care le vom face. Voi aștepta propuneri noi pentru dezvoltarea comunității și voi veni cu multe inovații menite să atragă tinerii să revină în comuna noastră. Vom fi cei care au reușit, pentru că ne-am putut baza unii pe alții. Așa cum reușim de 16 ani încoace. Așa vom reuși să împlinim și două decenii de fapte și nu vorbe. Suntem împreună la bine și la rău. Numai că am o singură rugăminte. Lăsați-mi mie rău și luați dumneavoastră binele. Sunt aici pentru dumneavoastră, în slujba dumneavoastră și pregătit să creștem comunitatea. Iar răul se domesticește singur. Eu doar am să-i mai arunc câte o privire. Ce frumoasă echipă! Echipa campionilor sunteți! Vă iubesc, dragii mei, mult succes! Și acest mandat să vină cu rezultatele programate de noi toți. Să aveți o zi frumoasă și o călătorie frumoasă în această misiune importantă pe care o aveți vis-a-vis de comunitatea noastră, vis-a-vis de cetățenii care v-au desemnat și rolul dumneavoastră să știți cu siguranță și va rămâne statornic pentru cetățenii comunei Mogoșeni-Siret. Dragi cetățeni, vă iubesc, vă îmbrățișez și Doamne ajută! Mulțumim domnului primar și acum dintre succes. Mult succes. Dintre consilieri, dintre invitați, cine dorește să ia cuvântul, ca pentru că după aceea se va încheia lucrarea, lucrările acestei activități. Dintre cei care și-au depus candidatura, au fost contracandidați. Grozavul Daniel. Bună ziua, stimați colegi, doamna secretară, doamna președintă, reprezentant al prefecturii Iași. Țin să vă salut pe toți și să spun doar câteva lucruri. Nu o să am un discurs foarte lung, nici nu mi l-am pregătit, e spontan. Suntem validați consilieri locali cu toții. Suntem consilieri în urma votului și a deciziei cetățenilor, în urma prezenței la vot și a voturilor pe care le-am primit fiecare. Fiecare din partide diferite. Cum am spus-o și în 2016, o spun și acum. Trebuie să fim o echipă, toți consilierii, indiferent de culoarea politică. Și rolul nostru este unul, pe cât de simplu, pe atât de greu și care apasă foarte greu pe umerii noștri. Ei reprezentăm pe cetățeni. Și bunul mers în comunitatea noastră, în comuna noastră și evoluția și tot ceea ce înseamnă proiecte bine gândite și bine făcute depind în mare măsură și de noi. Consider că la ora actuală suntem o echipă, nu bună, foarte bună, o echipă cum și-au dorit-o fiecare cetățean prin vot și a ținut și de fiecare dintre noi
care am dorit să candidăm și să ne înscriem în această cursă politică. Politica știm fiecare, avem experiență mai mare sau mai puțină, mai multă sau mai puțină, e un domeniu uneori nu prea plăcut. Și dacă poți ieși cu capul sus din politică, atunci înseamnă că ești un bun politician și știi să faci lucrurile așa cum trebuie. Vă spun, haideți să facem abstracție de culoarea politică și să găsim un factor comun, un numitor comun pentru evoluția și bunul mers al comunității noastre. Următoarele lucrări depind de noi, după ce vom primi acordul și validarea prefecturii, domnului prefect, următoarea etapă e alegerea vicelui. Din acest moment vă spun doar atât. Haideți să ne punem pe treabă și să nu lungim foarte mult, pentru că și așa alegerile astea s-au prelungit, trebuiau să fie în iunie, au fost în septembrie. Cât mai repede posibil să nu ne prindă anul nou, fără comisii și fără vice și să ne apucăm pe treabă. Fac aici apel și la ceilalți consilieri, 5 PNL și ceilalți de la PMP și ceilalți doi de la celelalte două partide, USR respectiv Pro-România și noi, să găsim un numitor comun, o înțelegere. Iar domnul primar, dacă s-ar alege răul de bine, cum se alege apa de ulei, ar fi foarte simplu să vădăm tot răul dumneavoastră. Dar nu știu dacă ar fi normal și ar fi bine să luați dumneavoastră doar tot răul. Că fiecare om are și partea bună și partea rea. Dar aici nu mai este interesul personal, e interesul cetățenilor. Și cu asta am spus totul. Vă mulțumesc. Radu, dorești și tu? Hai, ți-am făcut curaj. Bine ai venit în echipă. Așa. Vă salut din nou. Eu cred în felul următor, că ar trebui să ne gândim că avem cel mai bun consiliu local după vreo 16 ani. Și un consiliu local format din tine, la început de drum, din oameni cu experiență. Și eu cred că după 16 ani de zile, cred că ar trebui să ne așezăm pe un drum nou, un drum al decenței și al moralității și al respectării legilor. Suntem datori față de cetățenii acestei comune, care știm foarte bine numărul voturilor, cum a fost, unii au fost dezamăgiți și cred că ar fi cazul să ne plătim datoria față de acești cetățeni prin lucruri făcute în mod clar și transparent. Vă mulțumesc! Mulțumim! Aș vrea, înainte de a încheia ședința, să spun și eu două, trei cuvinte. Fiind la al treilea mandat consilier local, îmi doresc ca în acest mandat să folosesc experiența pe care o am, atât ca profesor de 40 de ani vechime în învățământ, și ca cetățean al acestei comune. Ce îmi doresc eu cel mai mult? Ca această comună să fie printre comunele fruntași, în sensul că și acești oameni care și-au pus votul pentru noi și au încredere în posibilitățile noastre să aibă realizări de care să vorbească celelalte comune din jur. Și cred lucrul acesta că este posibil, avem posibilități în comuna noastră și mai ales uitându-mă la echipa de consilieri pe care comuna a votat-o, avem din toate domeniile și din învățământ, din toate domeniile avem și deci fiecare să ne unim, să lăsăm partidul, să lăsăm, știu eu, celelalte lucruri care au fost în timpul campaniei, să ne unim și să facem un lucru bun pentru comuna noastră, bineînțeles, alături de primarul pe care l-au ales oamenii și să dăm dovadă că putem și noi să intrăm în comunele cu realizări mari. Ce-mi doresc eu? Să vină odată gazul ăla și celelalte pe care noi le-am spus în campanie și sper și noi și domnul primar să se țină de cuvânt. Mult, mult succes în activitatea Consiliului Local, mult succes domnule primar în următoarii 4 ani și multă sănătate, că de asta avem nevoie toți. Numai bine și dacă mai este cineva care să ia cuvântul. Da, mulțumesc, domnule președinte, pentru urări.
dar îndemnul a fost pentru unitate. Dragilor, să știți, sunteți cei mai buni, dar nu uitați că sunteți înconjurați de o zestre la ora actuală și un caz fericit ca și Consiliu, da? Să veniți în momentul în care avem proiecte de care o să se bucure cetățenii Comunii Mogoșești-Siret. Vis-a-vis de gaz, gazul este în Mogoșești-Siret. Domnule profesor, avem un om care este racordat la gaz, la sfârșitul lunii va primi gazul pe conductă și vor beneficia. Da, noi lucrăm la proiect, o să vedeți proiectele care sunt în continuare. Chiar ieri am primit, iar Comuna Mogoșești-Siret beneficiază parohia romano-catolică de casă socială care a fost înaintată la Compania Națională de Investiții, a intrat pe lista de sinteză. Avem în derulare 6 proiecte, oameni buni. Deci de-aia spun că veniți într-un moment în care noi dispunem de 6 proiecte mari, ample, pentru Comuna Mogoșești-Siret. Greu a fost, dar avem de parcurs mult, mult, mult drumul pentru a aduce și noi proiecte cu contribuția dumneavoastră, cu idei și să aducem acasă oamenii, tineretul care este plecat în afară. Vă doresc încă o dată succes, să strângem rândurile, să dispară factorul politic, că suntem, nu știu, de ce influențe politice și avem opțiuni să ne mai descredităm unii pe alții. Să contribuim, să punem umărul împreună, să ridicăm nivelul comunii, așa cum spuneați, să fim mândri că trăim în Comuna Mogoșești-Siret. Vă doresc un sfârșit de an minunat, familiilor dumneavoastră multă sănătate și Doamne ajută! Dacă nu mai este niciun vorbitor, închei lucrările ședinței de astăzi și cu Doamne ajută în continuare.